Aplauze furtunoase pentru noi membri ai Liceului Lucian Blaga din orașul Tiraspol. Este această frică, dar depășim, pentru că noi nu luptăm cu arma, noi nu luptăm cu grenade, cu automate, noi luptăm cu puterea cuvântului. Noi cerem și suntem datori să învățăm copiii noștri limba, istoria neamului românesc. Drapelul astăzi l-am scos prima dată, pentru că nimeni nu face nimic rău. Noi ne onorăm simbolica de stat a Republicii noastre. Așa? Dacă ați observat, și în școală peste tot este tricolor, în clase este și drapelul Moldovei și drapelul României, pentru că suntem legați prin sânge și noi ne cinstim neamul. Neavând spațiu, neavând sală de sport, neavând cantină, asta e prima dorință, pentru că eu îmi dau seama dacă în cazul în care vom avea toate comoditățile care le au elevii din școlile rusești, școala asta ar fi plină și ar fi mult mai mulți doritori de a studia în limba română. Faptul de toți literalii, că astăzi aceste licee din partea dreaptă, nu numai din Tiraspol, din partea stângă Nistru, nu numai din Tiraspol, dar din celelalte Ioane există. Și asta e un caz de bărbăție, de eroism a întregului colectiv și a părinților, a elevilor care n-au cedat și nu s-au temut să lupte pentru limbă, pentru neam, pentru tot ce este sfânt pe acest pământ.